Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi cu o scurtă descriere la nivel cât se poate de general pentru luna octombrie și cu vestea bună că m-am apucat să înregistrez emisiunile pentru fiecare zodie în parte. Însă nu știu exact cât va dura până când le voi posta, pentru că așa cum am menționat ieri, am și eu niște lucruri de care mă ocup, ceva provocări pe care am toată încrederea că le traversăm cu bine. Este foarte important ceea ce vă voi transmite astăzi, este un puseu de sinceritate și de avertizare pe care îl las aici, în sensul în care doar vă transmit niște informații pentru ca voi să fiți preveniți, pentru ca voi să puteți să faceți niște aranjamente sau pentru ca voi să puteți lua niște decizii înspre binele vostru suprem și al familiilor voastre. În consecință, vă voi ruga să luați de aici ceea ce rezonează cu voi, ce nu, să lăsați deoparte. Și nu în ultimul rând, vă mulțumesc tuturor pentru că îmi sunteți alături, de asemenea vă mulțumesc pentru că vă abonați și nu uitați, vă rog frumos, dacă munca mea vă ajută, vă susține, vă oferă o stare de liniște, cum îmi spuneți în comentarii, apreciați aceste clipuri pentru că așa funcționează algoritmul aici pe YouTube. Vorbim așadar în linii mari despre luna octombrie și voi începe cu un aspect motivațional. Asta pentru a crea tehnica sandwich, care este folosită des în comunicare atunci când vrei să transmiți și aspecte neplăcute sau și informații care poate nu sunt ușor de digerat pentru oameni. În general, oamenii critică mult. Văd în primă instanță defectele. Reformatorii sunt mai greu de găsit. Sunt oameni mai rari sau sunt oameni care mai rar vorbesc și asta pentru că este mult mai dificil să îți asumi responsabilitatea, să te implici, să fii creativ și să faci anumite lucruri, să vii cu soluții. Și v-am spus acest aspect pentru că avem influența aceasta a arhetipului Fecioară care poate ne ajută atunci când nu ne convine ceva să găsim și soluția. Suntem susținuți să găsim soluția, mai ales pentru că începe luna octombrie, care este podul. Luna octombrie pare, cel puțin la nivel energetic, în primă fază și desigur la nivel de potențial, că este un fel de mers înapoi. Știți cum se spune despre arhetipul racului, pentru că l-avem pe Jupiter în rac. 2 pași înainte, 1 înapoi, pentru că avem foarte multă influență de la planete, de la arhetipurile planetare care sunt în retrogradare. Este podul pe care acum, dacă pășești și îl traversezi cu bine, te poți pregăti pentru a putea merge înainte. Pregăti, practic, pentru schimbarea de direcție despre care v-am mai vorbit de-a lungul emisiunilor. Și voi lăsa aici concluzia studiilor din ultimele zile și nu numai, din ultima perioadă, mai ales la nivel de astrologie mundană, acolo unde suntem toți implicați, pentru că noi suntem toți implicați, indiferent de zodia în care ne-am născut sau de constelația în care se regăsea soarele la naștere. Sigur că fiecare dintre noi va experimenta sub o formă sau alta diferit această perioadă a crizelor, a tensiunilor, însă cu toți o vom experimenta la un nivel sau altul. Luna septembrie a încheiat un capitol, am avut și eclipsa pe 21 și 21 este și arcana lumea care încheie o veche lume pentru că o altă lume începe. O altă lume va începe din luna martie, sfârșit de luna februarie, început de luna martie. Iar până atunci avem această oportunitate să ne asumăm responsabilitatea, să nu mai așteptăm salvatori din exteriorul nostru, pentru că noi vom găsi singurul om care te poate ajuta, începând din acest moment sau care te-a putut ajuta de-a lungul vieții tale, ai fost tu și doar tu. Până în luna decembrie vom avea o perioadă de tensiune și aici voi face referire la orice aspect, dar cu precădere la zona financiară, pentru că începe un fel de criză, noi suntem de ceva vreme într-un fel de criză financiară și nu o veți vedea așa în fața ochilor, ci din aproape în aproape, în detaliile mici și mărunte. În luna februarie vom avea niște aspecte astrologice profunde care practic deschid această lume nouă, această nouă ordine despre care v-am tot vorbit și în mod deosebit o vom resimți financiar.
Până atunci ce avem de făcut? Un pic de economie, un plan, să ne organizăm, poate să ne schimbăm locul de muncă, dacă este cazul. Fiecare om așa cum știe cel mai bine. Nu sunt aici pentru a vă da sfaturi, sunt aici pentru a semnala niște tendințe energetice, un potențial care se poate întâmpla. Și cu regret vă informez că potențialul este pe cale de a se întâmpla tocmai din cauza ignoranței noastre, tocmai din cauza lipsei de asumare a responsabilității asupra propriei vieți, dar și asupra societății, asupra vieții pe care o ducem noi și asupra relațiilor pe care le avem. O perioadă care ne poate zgudui încet, așa cum am spus, podul se poate clătina puțin, dar avem totuși un dram de stabilitate pentru a ne pregăti pentru adevărata furtună, metaforic vorbind, care începe din luna martie. Să vedem ce ne spune și energia pentru aceste câteva luni, pentru această perioadă, pentru această inițiere. Ce putem face? Și da, fac aceste emisiuni la nivel general pentru că va fi vorba despre comunități, va fi vorba despre oamenii cu care rezonezi, despre tribul de suflete și așa mai departe. Numărul 12. Să stai strâmb și să judeci drept, cum spune vorba românească. Comunicare, să începi să te interesezi, să negociezi, să nu lași lucrurile nefăcute, să te ocupi de toate cele lucruri pe care le ai în gând și în minte, mai ales pentru că în primele 4 zile din luna octombrie există o energie foarte benefică care te ajută să-ți pui acel plan în aplicare, să faci acele lucruri. Este un moment oportun, o fereastră deschisă pe care poți ieși fără să te accidentezi, să îți pui un plan în aplicare, să începi să faci ceva care sigur că va avea ecou pe termen foarte lung și poate fi foarte benefic pentru tine. Ce va fi foarte important în perioada ce urmează? Să ai un sistem de suport, un grup, familia, aproape prieteni cu care să te poți sfătui, cu care să te poți ajuta la nevoie. Iată, este o perioadă în care este indicat să comunici, să ieși din izolare, din propriile idei, să începi să te interesezi, să vezi ce gândesc și ceilalți și să fii deschis la o perspectivă foarte amplă asupra lucrurilor, pentru că doar noi singuri, noi înșine, cu propria noastră viziune, nu reușim nimic. Suntem prea dezbinați ca să putem schimba prin propria noastră perspectivă o lume întreagă. Mână cu mână. Toți la oaltă putem face aceste lucruri. Poate apărea, să spunem așa, o chestiune foarte importantă care trebuie dezbătută, trebuie negociată, comunicată, niște schimbări în viața ta, în rutina ta, care să-ți ofere acel nivel de siguranță de care ai nevoie, astfel încât să nu te simți pierdut, agitat, tensionat. Pentru alții dintre voi poate fi în zilele ce urmează o discuție care te agită sau o discuție care are loc după ce tu te-ai agitat. Poate cu sens, poate fără sens, depinde de caz. Se calmează o situație sau în sfârșit îți revine sufletul în piept. Crinul, înțelepciunea. Uite, lucruri pe care le poți implementa. Ieși și tu în față, spune și tu ce ai de spus, într-un grup, într-un sistem de suport, egalitate, fraternitate, toată lumea acum este chemată la apel să contribuie. Pluton este în Vărsător, își reia în luna octombrie mersul direct, puterea oamenilor. Vom vedea oameni în stradă, vom vedea oameni nemulțumiți. Nu cred că asta va schimba neapărat jocul. Schimbări la nivel de carieră. În ce crezi? Devotament sau poate alții dintre voi trebuie să schimbați direcția în care sunteți. De la un loc de muncă pe cont propriu, poate dacă sunteți pe cont propriu și lucrurile nu merg în direcția dorită, să vă găsiți un loc de muncă. Și aici este o remiză. Uite, o perioadă în care să îți găsești punctul de echilibru. La nivel foarte personal, este o perioadă în care se pot lua niște decizii
sau poți discuta despre un angajament. Ori nivelul tău de angajament, de responsabilitate într-o anume chestiune acum este pus sub lupă, este în discuție ceva, cumva, ori te tragi tu singur la răspundere, ori te trage cineva, ori tu tragi pe cineva la răspundere, ori este vorba despre o deblocare, despre o inițiere de care ai parte, faci niște lucruri noi sau este o inițiere la nivel spiritual, prinzi curaj să faci niște lucruri, să pornești ceva anume. Avem Împărăteasa și Nebunul, să o iei de la început. Încrederea că poți soluționa niște lucruri. Vei ieși sau poți ieși dintr-o luptă pentru putere, dintr-o competiție. Poate unii dintre voi câștigați o competiție sau poate copiii voștri câștigă. 7 de cupe. O perioadă nu tocmai plăcută pentru noi toți, dar nu imposibilă. 2 de monede, regele de cupe, 6 de bâte. Perioada se prezintă fix așa. Lasă deoparte confuzia, neputința, gândurile amestecate pe care le ai și ancorează-te în concret și ia niște decizii importante pentru viața ta. Fă ceea ce iubești cel mai mult. Care ți este talentul? Bazează-te pe asta. Talentul tău și ceea ce știi tu să faci trebuie să te facă unic. Ești deja unic prin esența ta, prin sufletul tău, însă și ceea ce faci aici în această lume trebuie să fie cumva unic pentru a nu fi ușor de înlocuit. Meseriile, locurile de muncă în viitor vor fi foarte ciudate, să spunem așa, pentru că anumite ramuri, anumite domenii, să spunem că vor fi în curând înlocuite de inteligența artificială. Deci găsește-ți locul, creează-ți spațiul pentru a fi în siguranță. Este o perioadă de tranziție, dar viața trece, oamenii nu sunt conștienți de ceea ce se întâmplă în jurul lor, de monedele digitale, ați văzut experimentul cu Vietnamul, cu ID-ul digital, toate aceste lucruri, până și accesarea pe internet se va face pe un ID digital, iar întreg traficul tău va fi monitorizat, toate conversațiile tale sunt deja înregistrate, sunt deja stocate, sunt deja păstrate în cloud, foarte multe informații în ceea ce te privește sunt în arhive, în bazele de date. La noi în România există unele undeva prin Piața Unirii, din ce am înțeles, fix sub ambasada unei țări care în acest moment este foarte cuprinsă de conflicte, le creează, are parte de ele. Nu intru în detalii pentru că îmi displace total acest subiect și nici nu simpatizez foarte mult energia din această țară, din acel egregor. Întorcându-ne la ceea ce voiam să vă transmit astăzi. Ai niște alegeri importante de făcut, trebuie să pui mâna și să apuci, să ancorezi ceea ce vrei să faci în perioada următoare. Ai 4 zile în luna octombrie să te gândești. Vreau să învăț să cos la mașină, vreau să învăț să gătesc. Apucă-te să faci asta. Orice vrei tu să faci, începi, cercetează, citește, documentează-te și apucă-te să faci asta. Pentru că în fiecare dintre noi există acest potențial, această putere despre care v-am vorbit săptămâna trecută. Ai parte de succes, ai acest potențial în care poți să reușești. Poate unii dintre voi nu veți avea succes la modul că toată lumea se îmbogățește peste noapte, dar vei avea un trai liniștit. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care să lăsați deoparte acele tensiuni, energia joasă, certurile lumești cu vecinii, frații, familia și așa mai departe, pentru că nu duc la nimic bun, ci să vă luați toată energia creativă și creatoare pe care o aveți și să o puneți constructiv în ceva pentru a construi o plută de salvare. Robinson Crusoe. Exact așa. Te descurci indiferent de situație. Ne putem descurca indiferent de situație. La nivel financiar se clarifică niște lucruri pentru că cineva este de partea ta și îți dă dreptate. Poate fi vorba despre ceva ce ține de prestigiu, de imagine publică, de imagine personală, poate fi o remunerație, la nivel financiar un bonus,
poate fi o apreciere, o diplomă, ceva de genul acesta. Medical vorbind, mă întorc la Scorpion, pentru că aici sunt foarte multe tensiuni în această perioadă și credeți-mă că ieri v-am făcut doar un mic rezumat. Sunt foarte, foarte multe lucruri, n-aveți voi răbdare să ascultați câte am eu de spus și nici eu timp de multe ori să spun câte aș vrea să spun. Fiecare să își ia de aici informația cu care rezonează, să aveți grijă la sistemul osos, la sistemul nervos, să aveți grijă la stomac și la microbiom. Și vă mai spun un lucru, v-am mai spus, dar o repet pentru aceia dintre voi care sunteți noi. Microb este omul. Deci microbiomul este plexul solar, centrul tău de putere. Când microbiomul este slăbit, îți pierzi energie vitală. De asemenea, vorbim despre roboți, roboți. Și în religie noi suntem robii. Sunt foarte multe lucruri, mă opresc aici. Vă deschide această informație vreun canal să percepeți mai mult decât poate o faceți deja. Sau poate nu și este în regulă și așa. Să vedem mai departe. Uite, 7 de cupe îți poate aduce darul, îți poate aduce vestea, îți poate aduce ceea ce îți dorești tu. Poți simți satisfacție profesională, personală, poți fi bine la nivel medical, chiar dacă, să spunem că lucrurile nu sunt neapărat în parametri optimi, găsești o cale, te descurci și asta pentru moment poate fi de ajuns. Poate fi apreciere din partea cuiva sau poate fi o perioadă în care pentru unii să știți că se lămuresc niște lucruri importante în ceea ce privește relația pe care o aveți acum, fie că este ea una de căsnicie sau fie că este ea una la început și abia v-ați întâlnit, abia v-ați îndrăgostit. Poate fi o perioadă în care să te hotărăști, să știi ce vrei, ce iubești, ce apreciezi, ce nu apreciezi. Și mă întorc la început de etalare unde am spus că în general oamenii văd defectele. Șapte de bâte. Puterea să depășești niște lucruri. Pentru unii dintre voi este o perioadă în care să încercați să spuneți stop sau să începeți să admiteți niște lucruri. Se poate depăși un blocaj, cineva se poate schimba în bine pentru ca voi împreună să fiți bine și vorbim despre partenerul de viață sau despre cineva drag vouă care în permanență vă creează stres și disconfort sau o persoană cu care tot aveți voi lucruri de împărțit în această perioadă. Ca frații, ne înțelegem frățește, poate unii dintre voi aveți tensiuni cu frații, cu familia. Poate fi o perioadă, uite, în care ești mulțumit de ceea ce ai realizat sau te gândești, oare mi este de ajuns sau am nevoie de ceva în plus, trebuie să mai fac ceva. Nu este o perioadă din istoria umanității în care noi să pierdem timpul. Încerc să fac o poză astăzi și să vă las în comunitate să vedeți vraful, teancul de cărți din care scot aceste informații. Și nu numai de acolo. Eremitul. Este o perioadă în care ești chemat la apel, să acționezi, gândindu-te calm, calculând pas cu pas. Este și o perioadă în care cineva ia o hotărâre. Voi, cineva din grupul vostru de prieteni, cineva din familia voastră, persoana voastră de interes, se pot lua niște hotărâri. Trebuie extrasă esența, adevărul, pentru că se pare că sunteți unii dintre voi într-o zonă de conflict sau într-un cerc vicios din care nimeni nu poate ieși împăcat, cu sinele fericit sau satisfăcut personal. Pentru alții dintre voi este ceva legat de sănătate. Trebuie să aveți grijă de sănătatea voastră sau să începeți mai mult să abordați sănătatea holistic, să vă vedeți ca un întreg, din cap până în picioare, nu doar pe specialități, nu doar pe bucăți. Magicianul, Mercur. Mercur pe parcursul lunii octombrie intră în Scorpion, îl întâlnește pe Marte și apoi va intra în Săgetător, unde pe element de foc va avea și ultima retrogradare din acest an. Posibilitatea să mergi înainte, vedeți, 2 pași înapoi, 1 înainte. Însă aici este o punte, este o pregătire, mai ales pentru că am vorbit despre
lemnele umede și șubrede pe care călcăm acum. Ai posibilitatea să torni o nouă fundație. Încă din perioada în care a intrat Saturn în Berbec, v-am spus că se toarnă cărămidă peste cărămidă. Saturn acum este în retrogradare în Pești, intră și Neptun în retrogradare înapoi în Pești și ăsta este, să spunem, ultimul apel. Asta este ultima adunare, asta este o șansă. Nu se întâmplă nimic fatal, nu se întâmplă nimic care să ne frângă percepția. Nu se întâmplă nimic așa dacă ieșiți pe stradă să vedeți niște lucruri. Dar cu toți oamenii cu care vorbesc sunt în depresie. Toată lumea are câte ceva. Lucrurile nu funcționează ca acum 10 ani când oamenii erau mai fericiți. Ce ne spun toate aceste lucruri? Că ceva se întâmplă. Iar noi trebuie să înțelegem ce? Să devenim mai profunzi. Să ne trezim puțin din tot ceea ce știm, pentru că informațiile pe care le avem, le deținem, le-am învățat programat. Foarte multe dintre ele sunt false. Deci, în cuvântul program, avem cuvântul RAM. RAM în tehnologia informației este memorie. Memoria noastră, ancestrală, ne este în permanență șlefuită, ștearsă, adaptată memoria. Vreți să credeți asta bine? Nu cercetați voi, pentru că eu nu oblig pe nimeni să creadă ceea ce spun aici. Doar aduc așa o informație care poate vă ajută, poate nu. Aici cineva ia o hotărâre și este sigură această persoană de hotărârea pe care o ia. Și este o hotărâre care să știți că vă poate schimba viața unora dintre voi. Unii dintre voi vă hotărâți să spuneți în sfârșit ce aveți pe suflet și puteți găsi o cale prin care să negociați cu înțelepciune remedierea unei situații complicate. Să ieșiți dintr-o formă de abuz, unii dintre voi. Uite, 6 de monede. O situație care merge bine și pentru voi și pentru persoanele la care vă gândiți voi acum. Este o perioadă în care creștem, o inițiere. Este o perioadă în care poți depăși niște obstacole. Este o perioadă în care rutina ta se poate schimba. Este o perioadă în care poți să nu mai fii atât de stresat dacă îți faci viața mai ușoară. Poți discuta despre acele elemente, acele lucruri din relațiile tale în care poziția ta nu era cea pe care tu o doreai, în care erai dezavantajat, tocmai pentru a echilibra lucrurile, tocmai pentru a fi egalitate, tocmai pentru ca toată lumea să meargă în aceeași direcție. Aici este cineva care scapă de niște griji sau care încearcă să scape de niște griji pentru a se concentra la ceea ce spune, la ceea ce dorește. Și din nou 7 de cupe. Acesta este Smog, dragonul din cartea Hobbitul. Cum un om mic poate răsturna un car mare. Buturuga mică răstoarnă carul mare. Nu te crede neputincios. O perioadă de împuternicire. La orice nivel. De altă parte, aici sunt oameni care degeaba visează cu ochii deschiși dacă nu acționează. Poate aveți pe cineva care vă îndrăgește, dar care nu îndrăznește să exprime ceea ce simte pentru voi. Este și așa energie. 10 de spade. Poți trece podul cu bine pentru că ai experiență. 2 de bâte și apoi poți planifica mai bine următoarea etapă. 2 luni. 2 luni de tensiune, 2 luni de mică agitație, dar și 2 luni după care poți ieși învingător. Soarele. O nouă lume în care tu știi să faci față, unde îți nu dăm un fericit la ceea ce te apasă, scapi de niște griji, sigur că pot apărea altele, pentru că așa este viața făcută, sus-jos, însă te luminezi. Cerbul de aur, stima ta, valoarea ta, sau poate fi vorba despre un câștig, despre o remediere de situație la nivel financiar, unde ți se încredințează, ți se înapoiază ceva de valoare. Poate fi un cadou pentru unii dintre voi sau poate fi vorba despre faptul că te simți mai bine după ce faci anumite lucruri. Trebuie să te ocupi de ceva anume, dar după te vei simți mai bine. Vei fi mulțumit. Cineva este cu ochii pe tine, te are în gând, se gândește la tine, chiar pe alocuri ușor obsesiv.
Dar dacă nu acționează, rămâne în această etapă de planificare și în etapa gândului cum ar fi fost dacă. Energia poate crea acum un potențial în care să ajungeți în 3 de bâte. Hai să vedem, hai să încercăm. Sau trebuie să fac și asta, trebuie să încerc și asta. Familie, un grup, un sistem, exact cum am spus, de suport. Un câștig la nivel de familie, câștigi ceva. Poate fi vorba la nivel general despre conceptul acesta de familie, pentru că îl avem pe Jupiter în Rac. Tot ceea ce se petrece în această perioadă în viața ta să fie datorită familiei sau din cauza familiei, sau atenția ta să fie către familie, sau să te gândești și la familie atunci când vrei să faci ceva și de acolo să vină tensiunea ta interioară. Sau poate fi vorba despre faptul că te îndrepți către un loc sigur, către casa ta, către omul, oamenii alături de care te simți ca acasă. Să vedem ce ne spun și talismanele. Acorduri noi, contracte, angajamente, contracte pentru locul de muncă sau înțelegeri, ne înțelegem. Acorduri noi, roata destinului, lumea, un proiect pe care îl începi, care te duce departe, expansiune, chestiuni legale de care te poți ocupa, pentru că sunt vești bune, pentru că energia te sprijină, serotonină, încântare, iubire. Puterea ta vine din familia ta, de suflete sau din neamul tău. Niște conflicte mai vechi pe care le poți rezolva acum. Uite, se pot încheia. Poți ajunge la un acord cu cineva. Iar acordul să fie exact așa. Hai să cădem de acord că nu suntem de acord și că este în regulă așa. Sau că nu suntem la fel, nu putem gândi la fel. Dar avem un sens, avem o direcție împreună. Și lucrurile se liniștesc. O victorie, un arc, o situație care devine flexibilă. Te poți mișca, poți obține niște lucruri, ok, o inițiere, un pod de trecut până în furtună, până în uragan. Avem aici Ox, inițialele sunt O, X, U și Q, Ox, bivolul din zodiacul chinezesc și v-am vorbit ieri despre desenele animate la care se uită fetița mea și acele mici animăluțe de putere, acele kwami. Unele dintre ele sunt din zodiacul chinezesc, sunt arhetipurile din zodiacul chinezesc, au bivolul, au câinele, iepurele, maimuța, pe toate. Practic, la un nivel foarte profund treci printr-o perioadă în care dacă știi ce dai la schimb, obții ceea ce îți dorești. Sau pentru a obține ceea ce îți dorești, trebuie să dai și tu ceva la schimb. Totul este cauză și efect. Natura cere echilibru, ce-ți dorești și ce sacrifici. O îmbrățișare cu bucurie, un examen luat, o veste bună, un succes, un câștig pentru unii dintre voi. Un început, vedeți, suntem în etapa în care ceva începe. Este începutul, este testarea. Este exact ca în tehnologia informației, testarea beta. Testarea pe nivelul nostru de conștiință. Testarea atunci când noi suntem în stare de veche, înconștient. Stare zilnică, fel și fel de evenimente la nivel internațional și global care testează terenul pentru această nouă lume. China, rasa galbenă. Da, din est va veni acum puterea. Numărul 17, așa cum am spus și ieri, aveți steaua voastră, aveți un drum, dar nu ne ia nimeni de mână să ajungem pe drumul nostru. Noi trebuie să mergem, noi trebuie să ne hotărâm. Din momentul în care toată energia va fi din nou direcționată către Saturn și Neptun în berbec, lucrurile se schimbă și într-o notă foarte optimistă, oricum, schimbarea în permanență este bună, dar într-o notă așa puțin mai realistă, văzând ceea ce văd zilnic în lume, nu toți oamenii sunt pregătiți. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să fiți bine sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume. Revin în zilele ce urmează, încet, încet, cu zodiile, în măsura în care am timp să le postez și să ne auzim cu bine și cu drag și data viitoare. Pa, pa!